Salutare YouTube, eu sunt Andrei și azi vă voi prezenta al doilea videoclip din seria mea de GTA San Andreas Mystery Mode. Am căutat prin toată mapa și l-am găsit pe Yeti. Acum mergem către el. Să luăm această motocicletă. Hei, stai, frate. Oh, uitați, altă motocicletă. Să luăm această motocicletă. Și parcăm pe undeva să nu fure. Și acest Yeti îl vom găsi pe undeva pe aici. Uitați, pe aici. Punem un checkpoint aici și plecăm către locul marcat de hartă. Conduc cam rău, pentru că n-am mai postat videoclipuri de mult și n-am mai jucat ori sample alte chestii. O să vă las în descriere și pagina mea de Facebook și contul meu de Skype, în caz de aveți Skype și vreți să mă contactați să jucăm alte jocuri online, bineînțeles. Și o să vă las tot în descriere, sau mai bine o să fac un videoclip diferit. Cred că tot azi o să fac și o să le postez în weekend. Da, mai și le postez în weekend. Să știți că sunt puțin răcit, de aceea am vocea mai înfundată. Merge puțin mai greu, hai să văzăm de ce speed. Prinde destul de mult în viteza aceștia. BP4. Facem și noi nebunii. Păstrăm. Mă scuzați că nu mai vorbesc, dar sunt atent la drum. Să nu mai pierdem timpul, așa mult timp. Așa... Ce grande ești, mă spune. Să nu zici că am o problemă, că nu pot să vorbesc sau ceva. Sunt și puțin mai amețit pentru că eu filmez la ora 8 dimineața, în momentul acesta. Șofer neștiutor să conduc. Hai, urcă. Așa. Parcă trebuie să luăm cu drumul și... Nu. Trebuie să coborâm pe aici. Wow! Au! Tractoare? Nici nu știa că există tractoare GTA. Trebuie să o luăm pe undeva pe aici. Hai că o luăm. Nu mai ocolim așa de mult.
și drumul Macadia. What the fuck? Uite, de două așa bantom. Aici trebuie... Uitați trunchiul. Aici trebuie să așteptăm. Și va apărea de undeva de... uitați-mă. Vedeți? Am auzit că așa apare și Yeti. Doar că mai alb. Lăsăm să se... Noi plecăm. Până să se distreze, să sare ca un nebun. Să ajungem la un drum public. Prin toate cărările. Să nu ne urmărească foarte repede. Hei. Parcă știe. Și atât, cam atât a fost pentru episodul de azi. Nu uitați să vă abonați, dați un like, share, comment. Eu am fost Andrei și până data viitoare, bye bye!